Coai ceață mică are. Du-te-n... I-am dat cu ea în gură. Băi, șefanilor, să fiu sincer, nici nu prea știu cu ce să încep, frate. Deci am aici 30 de colete. Deci, efectiv, va trebui să mă mut în curând pentru că nu mai am loc în casă de absolut nimic. Băi, șefanilor, înainte să înceapă acest videoclip, chiar vreau să vă mulțumesc, frate, pentru că data trecută am făcut aproape 250.000 de vizualizări în 24 de ore, frate, am ajuns în tendințe pe locul 26 și acum văd că suntem tot pe locul 26 în tendințe și avem 250.000 de vizualizări. Chiar vă mulțumesc frumos, frate, pentru toate subscribe-urile și like-urile oferite. Avem aici cam vreo 13.300 de like-uri în 24 de ore. Super tare! Apreciez foarte mult că îmi trimiteți foarte multe lucruri, frate, dar aș avea rugăminte la voi să nu mai îmi trimiteți lucruri de care nu aveți nevoie, pentru că și eu la rândul meu le-aș arunca. Adică dacă nu am nevoie de lucrurile alea, nu văd rostul de ce să le păstrez. Jucările am de gând sincer să le dau la o casă de copii sau la ceva, ceva ce are nevoie practic de chestia asta, pentru că eu practic nu am nevoie de jucării. Dacă aveți niște lucruri care vă reprezintă pe voi, aș aprecia foarte mult, sincer, și este mult mai apreciată chestia asta decât să primesc 40 de colete. Sper că mi-ați înțeles mesajul, niciun fel de hate, vă mulțumesc frumos că îmi trimiteți colete și haideți să trecem acum la episodul ăsta, care o să fie, cred că, destul de lung. A, și încercați să vă limitați în a trimite foarte multe scrisori, adică dacă trimiteți o scrisoare, scrieți ceva ce vă reprezintă sau ceva de genul ăsta, că dacă îmi spuneți că mă urmăriți cu de la 10.000 de abonați, nu mă ajută pe mine cu nimic, dacă îmi spune numele tău, mă ajută cu ceva pentru că știu și eu cine ești, de unde ești și chestii de genul ăsta. Q&A-ul îl facem în fiecare vine la ora 20, pe live, toate detaliile le ai în descriere, deci Q&A-ul practic nu are relevanță în mesajele. Băi, după cum v-am spus data viitoare, dacă vreți să mai trimiteți alte colete, frate, nu știu, încercați să vă limitați decât la, nu știu, ceva special, pentru că dacă îmi trimiteți voi ce nu aveți nevoie, la rândul meu nici eu n-am nevoie de ele, așa că e cel mai probabil să le donez unei case de copii sau ceva de genul ăsta care au nevoie de niște jucării, că eu în niciun caz nu am nevoie. Băi, șefanilor, să trecem la treabă. Dacă vei trimite și tu un colet să apară în clipurile săptămânale de pe canal, frate, trebuie să trimiți la oficiul poștal numărul 77, căsuța poștală numărul 5, se zice București, sector 3. Practic trebuie să trimiți la numele Bălan Alexandru Ionel și cam asta e tot. 5 lei ția pe pachet. Nu știu, data viitoare încercați să nu mai scrieți atât de mult în colete și să trimiteți lucruri de care sunt ceva special, nu știu, habar n-am. Hai să trecem la treabă. Băi, frate, o să încep cu cel mai mare pachet, hai să-mi scot aici cuțitele pentru că avem aici niște treabă, știi ce zic? Să trecem la treabă! Asta, by the way, este primul colet și cel mai mare, de bea să văd ce este în el, că e atât de mare, nu știu. Băi, practic am găsit aici, cred că e o sticlă de timbal sau ceva. Apreciez faptul că le-a pus niște chestii de-astea ca să fie tot în regulă, deci a ajuns bine, cu acăze negre și mentă, nu-mi place menta, dar mersi. Queen A. Colo. Alexandra. Ok, mersi. Bă, nu știu, asta e un duster? A, e un magnet, frate. Bine, ok, hai să le pipim pe frigider, că e tradiție, nu? Deși mi-e place Audi A5, dar e bun și ăla. Hai să vedem ce este și aici. Văd că găsim aici niște dolari, o brățară și un tricou cu ce? Cred că cu Samsung? Un tricou cu Samsung. Lucrez la ei cumva? Sau dacă e că am și eu nevoie de niște... speed up the game. Nice, mersi. Hai să vedem că asta este pentru Alexandra aici. Văd că e o chestie de asta, gel de duș, niște bombonele și niște bănuți. Mersi mult, frate. Mulțumesc. Pentru că e tradiție pe canalul nostru și pentru că am dat 50 de lei pe colete, banii se țin acolo. Da, hai să vedem că strângem până la final. Pentru șefan avem aici 5 lei. Opa. 10 lei. 50, 17 lei, dați-mi de sănătate, mâncavași! Salut, Colo, mă cheamă Luca și m-am gândit să-ți trimit un colet. Apreciez munca pe care o depui și e cel mai tare. Sper să-ți placă coletul meu, dacă mă vrei, îmi poți să le spui șefanul să mă ajute să fac și 100 de subscribers la Luca Riglea. Q&A-ul îl facem vineri. Mersi mult și pentru asta și pentru poza, frate. Mă bucur că am făcut poza împreună aici. Văd că scrie aici, ia să vedem. Colo, pentru peretele abonaților. Respect, respect, frate, și ție. Al doilea colet este la Pufu Ioniță din Otopeni, ceva de genul. Hai să vedem. Bă, am primit chestiile astea și o chendamă! O chendamă cu ceva chestii pe ea și scrie aici așa CBR, așa Hemos Alexandra, toate! Văd că practic chendama asta e semnată de Oase, Cerebel și toate chestiile astea. Super tare, mersi frumos, frate, o chendamă la Caro, n-am mai auzit. Dar ca de obicei, știi ce avem de făcut? Respect! Bă, văd că mi-a trimis niște bani în cutiuța asta, mersi, ce să zic. De ce mi-ai trimit un clopoțel cu aia? Deci morți mătii de copil ai pus atâta scoci, nu pot să înțeleg, mă. Băi, practic coletul ăla l-am aruncat pentru că avea foarte, foarte mult scoci. Cine are mult scoci, practic nu o să apară în video pentru că este paiurea. De ce ți-ai pus atâta scoci, nu înțeleg.
Al treilea coleg și unul foarte frumos, văd că este aici la Ludu Traian din pe strada Nordului, ceva de genul din Bacău. Hai să vedem. Apreciez toate faptul că l-ai aranjat foarte, foarte, foarte frumos. Mulțumesc mult. Bă, cred că sunt numerotate toată chestia asta. Hai să le luăm pe rând, nu? Plic cadou de bun venit. Am înțeles, sunt niște bănuți. Mersi. Ah, și stai, stai, stai. Leu magic. Pe numărul 2 avem aici, ia să vedem. Trebuie să ajungi la noi, Șefani, colo, Șefani, răsplată, ok? Cred că am vrut să iau răsplata și s-a rupt un pic foaia, dar se poate lipi la loc, uite. 3 bonus crate, ok? Băi, coa, îți vine să crezi, nu știu dacă merge, frate, ai și 2 baterii în el, mersi, frate, mamă, e de la de când eram mici, frate, îți dai seama ce tare, Tetris. Colo după 12 ore de live lor. Desparte cuțitele sau ce ca să obții răsplata cadou numărul 4, 4, 4, ok? Q&A, vineri, frate, fără Q&A-uri. Am aici o foaie de la el, ia să vedem. Salutare, măi Șefane, te salut din Bacău, mă numesc Traian Teodor, am 12 ani, te urmăresc de la 70 de casă, azi îmi place ceea ce faci și te susțin. Am și un canal, se numește la așa, de așa, în CSGO, când vine, te rog să joacă, știu, mersi frumos pentru scrisoare, da. Am primit aici o brățară de la Cora, niște bănuți și niște foi de-astea așa foarte tâmpite, ce să zic, mersi. Ultimul ăsta zice că e un cadou pe final, nu știu ce face ăsta, dar hai să vedem, nu știu, habar n-am. Păi și cum se bagă? Au! Uite, m-am roșit. E, Alexandra se plânge că am roșit acolo un pic. Dar dacă mai ai din asta să mai îmi dai, frate, sunt foarte tare. Al patrulea este la Mihai Sebastian, localitatea Corbeanca. Hai să vedem. Cred că ăla va fi trebuit să fie un poianjen, dar asta că am stricat. Na. Bă, hai să vedem ce l-a trimis băiatul ăsta. Mi-a trimis aici, uite, văd că niște oulețe, 2, 3, 4, niște baterii, 50 de bani, și o chestie de asta și mersi pentru ăla, că chiar nu aveam marker. Ce să zic, mersi pentru bureți. Am primit niște AirPod-uri. Și niște încă AirPod-uri, da, cu o felie de salam în momentul, da, mersi. Salut, Colo! Numele meu este Mihai și am 14 ani. Sunt din comuna Corbeanca, comuna lângă București. Apreciez munca depusă de tine și te respect. Pupici, Alexandra, știi ce am găsit în pachet. Mersi, salut! Am uitat de la pachetul anterior să lipesc ăsta pe frigider. Mersi! Al cincilea pachet este la Ionuț din sectorul 6. Hai să vedem! Băi, frate, nu știu, am primit aici foarte, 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 foarte mulți bănuți, euro, dolari, orice, mersi! Deci o să-i pun aici la bani. Mersi! Am primit aici o chendam alu, nu știu, alu străbunicu. Foarte urâtă e. Bă, de dragul tradiției, frate, o să fac un... Mamă, cu aici ceață mică are. Du-te-n... Mi-am dat pe ea în gură. Putu-s morții, mă. Să-mi trag pula în ața ta, care de fapt nu este o ață și este un, nu știu, un fucking elastic, coaie, e un fucking elastic. Nu știu ce e asta, dar și mai sunt și alte cărți și de acest gen, dar habar nu am ce fac. Să înțeleg aici că avem o Biblie, a fost o Biblie, ceva aici, nu știu ce, cu Isus și cu steaua. Da, eu nu sunt microbist, sude. Coaie, ăsta sunt eu și Alexandra. Aici un portret cu mine. Ce tare e ăsta, să mor eu. Asta e pe peretele abonaților. Așa, hai să vedem ce mai e aici. Colo. Tare rău imaginea asta și conținut. 18 cartonașe din Rakai, nu știu, asta, un sticker, te idee, așa, o figurină. Bă, deja am văzut care sunt chestiile astea. Și hai să vedem. Pentru că o șefa numărul 1. Salut, Colo, mă numesc Urdăreanu Ioan. Sper că nu o să arunci nimic din pachet. Nu, e cu jumătate. Te urmăresc când de când făceai clipul cu GRV-ul, așa, apoi am aflat că te-ai apucat de YouTube, iar când ți-am dat eu subscribe, aveai 14K. Mult succes, în continuare ajută. Ești câte dată, nu știu ce, respect. Am râs de cât unde m-am spart la Funny Moments, respect lui Domitian. Muie la cai, muie la hater, by the way, ți-am trimis un clip pe Facebook cu o bătaie dintre un nu știu ce și așa. Bine, frate. Mersi pentru pachet. Nu am înțeles ce sunt cartonașele, dar nu o să le folosesc. Acestea pachet este de la Teodor din Suceava. Hai să vedem. Bă, știi că a zis cel că avem nevoie de niște zgârci de astea, mă apreciez foarte mult. Chiar aveam nevoie, frate, sincer. Mersi. Ce se află în pachet? Valoare, bichetă, cutie, șmecher, așa, laudă, îmi plac speciale, pistoalele, nu știu ce, când mai vine ce bela, asta este Q&A, Q&A vineri, ai știut ce înseamnă așa, asta așa, suplimentatul știe că colo este în limba greacă, înseamnă cur? Da. Măi, omul ăsta ne-a oferit niște biluțe, ceva de genul ăsta, mersi frumos pentru biluțe, frate, să dați Dumnezeu sănătate.
Și că dacă mă supără cineva, păi să moară foamea dacă îți dau o bucată de asta în gură direct 9000. Donație puternică de la mine pentru tine. Uleu, mersi. Nu știu ce pula mea stă și să văd că sunt niște emoticoane destul de interesante. Și avem aici o brichetă. Merge. Ah, hai că nu-mi ia casa foc. Băi, pentru că sunt niște stickere super, super mișto, să le lipesc pe masă aici și orice sticker super mișto de acum înainte le voi lipi pe masă, bine? Uite ce drăguț în fiecare! Mersi! Băi, sunt niște fotografii foarte mișto scoase cu ăsta cu bratul drau și mai avem aici încă o de-asta cu bratul drau. Mersi mult de tot! Sunt cam ototurite, dar e ok. Mersi! Și ne-a dat băiatul meu niște varoa de 50 de euro fără număr. Al șaptelea pachet de la Lupul Florin, nu știu de unde, dar hai să vedem. Cod de bare! Băi, practic în curent avem toate astea numerotate, așa că o să le iau pe rând, bine? Nu știu ce pula mea sunt astea, dar mersi. În al doilea pachet o baterie și niște chestii, mersi. Colet, cred că avem aici un ceas cu Spider-Man, da, mersi. Ceva rulment pe aici, da. Am prins aici un de-asta de buze, dar dracu, pute urât, nu, nicio șansă, nu. O cremă de păr, bine, asta o voi păsta, bine. Ce mișto e asta? Și un avion, mersi. Dar e stricat, e stricat. Am prins și o pulă de plastilină. Bă, o rezervă, niște de-astea, un ștrumfuleț ăsta care se lipește și un căcat. Mersi. Un pix sau cel puțin o tentativă. Și o foarfecă. Care taie în nimic. Al 8-lea de la Rulescu Mihnea. Hai să vedem de unde este. Sunt ăla ciudat de pe Facebook, respect. Da, nu mă miră. Avem aici un leu, o mâzgă, o lămâie și niște de-astea. Hai să vedem cine sunt în astea, da. Mai avem aici încă un leu și aici scrie așa, pentru Colo. Salut frate, te admin, te urmăresc la 20 de K, te iubim no homo și sperăm să ajungi cât mai sus. Și Alexandra e bună, e cel mai tare, suntem cei mai mari și fani, s-o ai deschis. Respect. Am primit aici multe chestii, ce pula mea sunt astea? Strunci! What the fuck? Și aici am două kendame, dintre care una are filă. Da, vreau să spun că nu are filă, gen. E de la Isa Gabriela din Prahova. Hai să vedem. Mă, frate, în pachet pe lângă banii ăștia pe care avem aici foarte, foarte mulți mii de euro, avem așa, aici, salut. Măi, Ștefane, eu mă numesc Gabriela, am 11 ani, eu te urmăresc la 90 de K abonați și știu, îmi plac videoclipurile tale, mai ales fan gift-urile. Q&A-ul vineri, bine? Mersi pentru scoci. Și chiar funcționează. Foarte mulți bănuți. O kendamă pitică. O fortecuță mică. E cam spart în cur. Like, dar s-a strâns, ăsta e un like, da, mersi. Cred că nu e o idee tocmai bună să faci asta pe viitor. Și mă, tot vei colo, ești foarte drăguță. Și mai am aici două chestii, 129 și plus. Mersi mult, nu știu ce înseamnă, dar mersi. Avem aici de la Rareș, Costea, Cluj, Turca, asta e la 11 la pachet? Da, ceva de gen. De ce pula mea vei să-mi dai o sticlă de tutti frutti, ai bătit și pentru ea? Mi-a dat aici 4 lei, un Nokia, nu știu ce pula mea e asta și încă un leu. Și mai avem aici ceva, ia să vedem. Dragă Colo, mă numesc Radi și sunt din Cluj. Îți doresc noroc cu YouTube și să știi că ești unul dintre YouTuberii mei preferați. Încă ceva aș da în Alexandra ca surd un clopo. Știu că nu am scris mult, dar asta se numește așa. E bine să ai voință, frate. Al 11-lea colect, brotea Elena, frate, este, dar avea numărul de telefon și aici spune aici se află ceva. Este din Giurgiu, hai să vedem cine ne oferă. Vreau să știu și eu, de ce pula calului ai trimis atâta scoci, frate, mi-o mâncați și pula ta de fată. Hai noroc cu Alexandra că la insistențele ei am deschis pachetul, că altfel îl aruncam să fiu sincer, nu puteai să-l trimis decât așa, uite ce frumos este. Cam astea sunt chestiile pe care mi le-ai trimis, dar de ce dracu mi-ai trimis un stack cu Germania, cu aia? Niște bombonele, da, mersi. Pentru Alexandra! Mulțumesc! Am primit un glob de ăsta, de stea, de vârf, de așa, cred că o să mi-l bag în cur. Am primit ceva, exact așa se numește, ceva. Pentru telefon, cine pula mea are Nokia? Un fucking balon, dar nu pun gura pe așa ceva. Sunt niște fucking capete de morți. Avem aici o donație puternică din partea ei și niște papițoi, care nu știu ce scoște. E primul coleg care ți-l trimit. Pe care? Much better. Am mai văzut aici o greșeală. Perfect.
Mă numesc Ștefan Alexandru, am 16 ani, m-am abonat la tine acum 2 săptămâni și am văzut că ai trimis colete și am zis să-ți trimis și eu. Ce se go colo așa? Mersi. Colorez. Putere. Cred că este al 13-lea colet din Olimpiada Nează la Sorin Robert. Să bag pula morții tăi și în banda ta izolieră. Unde n-a avut măta bra de Crăciun și-mi trimis mie bra de Crăciun, futu-s morții. Ăsta, ce să fac cu el? Mi-l bag în cur, aruncat. Mi-ai dat 5 lei? Eu-ți dau o muie, că m-am tăiat din cauza ta și aici și aici. Puteai să-mi trimis niște pedale sau ceva, dar un schimbător coaie sau ce pula mea de e ăsta. Nu e expirată nici o trăvită, dar este așa, așa, pe cufirul ăsta de păr, la gunoi. Că mi-aș pula în Pikachu și în cine pula mea rozie ăsta. Cine dracu e ăsta? Salut, Colo, mă numesc Robert, am 15 ani și sunt din Piatra Neamț. Îmi urmăresc de când ai spus că povestea e cu roșia bucăloasă. În Piatra Neamț nu prea fac mituri și mă gândeam dacă ai vrea să faci unul. O să-ți facă să-ți dau la muie! Păi sunt, să mă ajungi GTA 5 pe live. Ăla de 12 ore a fost prea belea. Baftă, respect și pina. Chinei, vine! Oh, bine, bine. Să ajungem la al 14-lea colete cu cea noastră din Old Slatina. Salut, șefaia, noi suntem Alex și Crețu, Andrei, aka Câine și Andrei, ok? Noi te urmărim de la 10k abonat, tu ești YouTuber-ul nostru pe vară să ajungi cât mai departe la 1 milion de abonați. Q&A, asta ți-a spus vineri și hai să vedem ce e în pachet aici, nu? Coaie, în mijlocul verii voi întâlniteți chestii de Crăciun, ce pula mea e cu viața? E tare. Un pistol pitic. E doar așa. Hard disk? Ce pula mea? What the fuck? Hai că mai e bun dacă e. Ce pula mea de mască urâtă e asta, coaie? E ce nas a răs. O chendamă cu o bilă destul de mișto, însă e cam uzată rău și are asa foarte mică. Însă... se pune. Să moară familia mea pe lista de din se schimbă o dată la 3 luni. Tu ai întrecut orice record. Un magnet din Cipru avem aici, hai să-l punem pe ăsta. Ta-da! Încă un telefon, coaie. Și multe alte chestii de care tu nu ai nevoie și bineînțeles că nici eu. Esență de brad. Foarte interesant. Prima dată am crezut că e marihuana. Și 2 bile. Și leul puternic! 2 lei. Al 15-lea sau 16-lea pe nici eu nu mai știu, Mihai, județul Prahova. Hai să vedem! Coaie, suntem în august, iunie, pula mea. Și toate coletele tale sunt pline de jeg, așadar nu o să apară. Mersi! Poate pentru data viitoare, nu o să mai trăiți asta dacă veți apăreți. Hai să vedem la următorul. Cine este Bățean? Alexandru Cluj Turda. Hai să vedem ce... Avem aici un leu, o chendamă, un telefon, niște căști, what the fuck, și niște bani trași la Xerox, coaie, milioane. Am primit, cred că vreo, nu știu, alt număr și vă spun. 90, 11, 12, 19, 20 de milioane. Mersi, frate, pentru cei 20 de milioane, o să mă îmbogățesc acum, dacă ar fi și adevărați. Și un leu. Un telefon cu un încărcător avem aici. Mă gândesc să deschid un GSM. Dragă Colo, sper să mori. Mă numesc Alex, sunt din Cluj, orașul Turda. Sper să ajungi la cel puțin 500 de K. Ești unul dintre preferații mei youtubere. Mult succes în continuare. Respect. Pulometru, pe și mai mare. Bă, n-am făcut tricul cu Kendama și hai să facem, nu? A doua încercare e cu noroc. Ha. Cred că este al 17-lea coleg de la Catane Eduard din Piatra Neamț. Hai să vedem. Băi, un coleg chiar frumos. Drăguțel ăsta mic. Băi, în pachetul ăsta am primit ăștia doi în primul rând, fata a fost super tari. Stiloul ăsta n-am mai primit niciodată un pic sau un stilou, mă rog, așa de frumos, adică sincer chiar este destul de interesantă chestia asta. Am primit aici foarte multe donații și bani vechi, foarte mulți bani vechi, o pereche de căști care sincer nu am ce să fac cu ele, o pereche de ochelari pe care o să-i păstrez, sunt foarte super mișto, adică e ok, dar sunt pe îi dau lui Ștefan. Avem aici scrisorica, hai să vedem ce scrie aici în scrisorica asta. Salut, Cora, mă numesc Eduard Catan, am 15 ani, sunt din Piatra Neamț. Te mai de aproximativ de la suma de 45 de ca subs. Poate într-o zi vei face un mit în piață. Da, și nu prea cred. Te rog, la sfârșit să-mi zici dacă ți-a plăcut coletul, dacă mai vrei să-ți mai trimit, te respect și pe tine și pe Alexandra. Îmi pare rău dacă nu înțeleg scrisul. Scrii foarte frumos, frate, mi-a plăcut foarte mult coletul, foarte aranjat și foarte multe chestii, adică în afară de căștile n-am aruncat absolut nimic. Mersi! Și văd că am aici și un desen de la tine, super mișto, mersi! Și mi-a trimis și un pahar de la Teddy, să nu uităm. Teddy, ane pentru... Cred că al 19-lea colet e Cioroianu Daniel din Craiova? Băi, am aici un tampon, niște de-astea, două tampoane, chiar mai avem aici niște chestii, ce pula... Băi, coaie... Urâte prezervative, tango, coaie, prezervativ, what the fuck...
Salut, sunt Cristian din Craiova, te urmăresc de când ți-am deschis canalul de YouTube. Mersi pentru tampoane. Îl avem aici pe Pandele Andrei, coletul cu numărul 20-21, nici eu nu mai știu, hai să vedem. Băi frate, am primit aici 2 lei la băiatul ăsta și un Beyblade. Mai știți cum era? Astea frate, super tare, ia să facem o probă. Și să vedem, Beyblade! Vezi că m-am ajucat cu de-astea rău de tot. Mamă ce tare e, dă timpul la Beyblade! Uite frate, nu spinele din ziua de astăzi. Băi cu aici. Era să cadă pupicile. Avem aici, salut, acolo sunt din sunt Gamer61, respect, ai o Kendam, o donație, ceva pentru Alexandra, altceva, respect, așa și cam atât. Și un moc aici. Ăla cu aia încă se învârte, ești prost. Cred că am aici o Kendam, hai să vedem cum arată. Luci urât, e neagră așa cu aia. Up, da, și am primit Kendam asta, dar e colorată urât și nu vreau să mai joc cu ea, să fiu sincer. Al 22-lea, cred că este bandita Nicola din Neamț, Piatra Neamț. Hai să vedem. Băi frate, omul mi-a trimis foarte mulți ștrumfuleți de ăștia așa, știi, așa, foarte mulți pitici de ăștia negri. Mi-a trimis o Kendamă pe bucăți, dar sincer cu asta chiar nu am ce să fac, așa că așa. Am aici scuzele dacă coletul prin de bandă, îi voi doamne la poștă. Am înțeles. O din asta pentru bicicletă, dar nu este funcțional din păcate. Alexandra. Ăsta e drăguț. Ia să vedem, eu sunt bandila Nicola, sunt băiat, am 14 ani, te urmăresc la 69 de casaje și el mai tare YouTuber pe care îl urmăresc. Sper să faci alte serii și nu doar CSGO. Mai faci și pe live English Lessons with Alexandru Bailan. Sper să faci cât mai repede suma de 200 de K. Respect Colo și Alexandra, colecția este nu știu ce. Ai un kilometraj, așa, dar asta le-am văzut și Q&A-ul vineri. Și cred că asta e scena mea, știi, Colo, hai cu milion, uite goal-ul acolo. XOXO, super. Și să nu uităm de memoria asta de RAM și mi-a dat aici... Sănătate! Da, memoria asta de RAM și ăsta. Mersi frumos, frate! Cred că este al 23-lea. Hai să vedem pe toiul Vlad Andrei din parcul Bacău. Hai să vedem ce aici. Salutare, băi șefane, sper să mor cu drag, nu știu ce. Este mai mare blană om pe care l-am văzut. Așa, sunt așa moldovenii, sunt așa crionii. N-am înțeles altfel nimic, ca să fie mai frumos data viitoare. Muie din nu știu ce, what the fuck. Ninja acolo, pup, coaie, vorbesc serios? Masca terorii, coaie, asta numești tu masca terorii? Niște bonuri aici, niște donații puternice. Nu știu ce pula mea e asta, dar... Se numește un Bakugan și se deschide. Și cum... Uite, vezi? Nu te vedea cu de prostul, zic. Am primit o șapă cu King, dar nu pe mărimea capului meu, că pula aia sunt mai căpățânos. Mersi pentru Kendama care are ața ruptă. Robert Andrei din Galați, hai să vedem. I love Alexandra Bebe incoming, sper să te apuci și tu de gaming, pup Alexandra. I love Coro Bebe incoming, ce pula mea Bebe incoming, ce pula, ei, căcat asta, du-te dracu. Ba, am primit niște ștrum de ăștia, dar nu prea am ce să fac cu ei, să fiu sincer. O mașinuță, un de-asta, am crezut că e Naruto, coaie prima dată. Uite cum face, îl pun aici, un inel, am primit aici un leu, ce mai am primit aici, un Street Fighter, nu știu ce, și niște desene. Salut Colo, noi suntem Dragoș și Robert și avem 12 ani și suntem ambii din Galați. Noi te urmărim la 40 de casa, sper că nu înțelegi, sper să înțelegi scrisul ca în greuț. Te-ai scris locul așa, că ți-a apăcut pachetul, tot așa, nu știu ce, sper să așa cât mai repede cu 1 milion subs. Mersi, da, mi-a plăcut, dar scrisul cam jale. Avem aici așa, nu-mi prea un pic la desen, bă, dar apreciez și jocuri recomandate de noi, însă eu mă joc decât CSGO, mersi. Alex Luca Petrulescu, ne trimite al 24-lea, cred, colegi, hai să vedem. Ce pula mea aici cu atâta scoci, ți-am zis, nu mâncare. Am primit o primul fidget spinner, dă-te morți, mamă, când mi-am dorit un fidget ăsta, că nu știu să mă joc. Dacă află măta că ai furat astea, te-a spart cu bătaia, atât zic. Doi cerceluși, avem aici doi cerceluși. Și o corabie, ce pula. Salut, Codă, mă numesc Alex și în pachet ți-am trimis multe chestii. Sper să-ți placă. Sunt din Mureș, am și eu un canal de YouTube. Felicitări. Mersi. Nu știu ce scrie aici, este decât pula mea. Văd, e foarte greu. Hai să vedem, e al 26-lea. Practic, cam astea sunt chestiile tale. Hai să vedem. Mersi pentru lunceag. Frate, ai folosit prea mult scotch. Sincer, nu am de gând să deschid toate astea. Dacă sunt, uite-te și tu. Deci, pur și simplu, sunt imbibate în scotch și în păr, coaie. În fucking păr. Deci, pana. Da, deci îl arunc și pe ăsta pentru că este plin de ăsta, dă-mă la coaie. Deci, pula. Ideea este că dacă este de asta de troll, practic nu o să apare așa, deja poți să-ți faci asta. Mersi și pentru ăsta, dai și pe ăsta, arunc. Mersi.
Lăsați voi citi scrisoarea. Noi suntem Galaj Mădă și Paul Panta sau ceva de genul ăsta și ne-am gândit să-ți trimitem un colet. Proastă idee. Sper să-ți placă. Nu mi-a plăcut. Pup, Alexandra, omul Q&A. Nu facem Q&A-uri vineri. Avem aici pe Pițigui, Cătălin sau ceva de genul ăsta din Florești. Hai să vedem. Nu știu ce pula face acolo, dar hai să vedem ce sunt astea. Băi, am primit niște crâne colorate, o chestie care dai așa de masă, practic, și îți luminează asta, nu știu ce pula mea, asta sunt niște biluțe și avem aici niște informații. Hai să vedem ce scrie. Mă numesc Cătălin și am 11 ani și m-am gândit alături de doi prieteni pe nume Gabriel și Adrian să-ți pregătim câteva lucruri. Alexandra este foarte frumoasă așa. Dacă pregătiți câteva lucruri pentru data viitoare, băieți, încercați să mai folosiți atât de mult scotch și să nu mai îmi dați lucruri de care nu aveți nevoie. Salut! Coletul cu peste numărul 20 de la Victor Vonchiu sau ceva genul ăsta din Cascadul așa din Craiova Dolj. Hai să vedem. Avem aici o mască, o scrisorică și niște chestii pe spate. Ia să vedem. Salut, Colo, mă numesc Victor Voinicu și sunt unul dintre fanii tăi. Îți doresc succes în tot ceea ce faci și cu o mică rugăminte la tine. Știu că ai experiență și aș dori să îți atribuiești pe mine un pseudonim legat de numele meu. Milmoi. Pseudonimul aș vrea să fie așa de un logo, deoarece știu că așa n-am nici cea mai mică idee. Cu aia, ți-alegi ce nume vrei tu. Dacă vrei să spui căcat mânjit, căcat mânjit să te numești. Vă doresc fericire și ție și Alexandrei și a așteptat, nu știu ce, live-urile tale. Aștept cu interes. Te amo. Și eu te amo, iubit domn. Mua. Ce pula mea cu aia. Cu aia. Mă omor gata. Bă, și apreciez că avem aici un ban. Foarte multe donații azi și alea 20 de milioane au fost numărul 1. Păca că a fost fake. De la Nicolae mai avem aici încă un pachet, cred că este al 20-lea, nu știu câtulea. Coaie, sunt efectiv șocat. De ce morții măte le-ai prinde cu un șurub, coaie? Sunt fucking prinse cu șuruburi, ce? Cam așa arată tot ce mi-ai trimis aici. Hai să vedem și ce este, nu? Bă, sincer, chiar aveam nevoie de un briceag. Mersi! Bă, pe hai să le luăm pe rând. Sunt niște magneți de frigider, dar nu o să-i lipesc că sunt cu astea cu jucării și mie asta sincer nu-mi plac. Avem aici niște biluțe, nu știu de ce lumea mi-a trimis azi biluțe, dar vă mulțumesc. Avem aici niște gâțe de astea de păr, așa, ule, ule. Avem aici niște mușuleți care sunt foarte interesanți, ăsta-l păstrăm. Avem aici, cred că e un power bank, gen, e foarte mișto, interesant, nu știu ce pula mea e asta, dar nu știu ce să fac cu el, dar mersi. Și o chestie de mașină. Și, bineînțeles, și scrisorica pe care o citim chiar acum. Salut, Colo! Într-o zi de miercuri, doi veri, Ciprian, respectiv Octavian, s-au decis să-ți trimită un colet. Noi te urmărim la 20 de ca subs dintre toți youtuberii pe care i-am văzut, tu ești cel mai tare. Apropo, noi suntem din Măgureli, Ilfov, am 13 ani, avem două canale de YouTube și așa. Kendama, mulțumesc, respect. Printre ultimele pachete se află Radu Mihai Cristian din localitatea Fundulea. Da, foarte inovativ toate chestiile astea ale tale, dar hai să le desfacem, că na. Băi, pe toate lucrurile ar fi așa, ăsta, un șarpe, pare că m-a speriat, e un șarpe. Avem aici așa un pistol, mai avem aici, nu știu, o chestie de telefon, nu știu ce pula mai cu ea, un încărcător, o chestie pe care n-am nevoie, de asta n-am nevoie, de asta cred că n-am nevoie, de pistolul ăsta în niciun caz nu am nevoie, încărcătorul nu am nevoie, da, și nici de asta nu am nevoie. Da, pe viitor, dacă mai trimiteți alte lucruri de care nu aveți nevoie, practic cred că o să fiu nevoie să-mi închid căsuța poștală, pentru că deja văd că nu mai are niciun haz. Penultimul pachet este de la Ciurcă Cristian. Hai să vedem. Un lucru știu sigur, frate. Măta sigur e dentist. Am primit aici o mini kendama, am primit aici niște paipițoi de ăștia așa, nu știu ce pula mea ieșar pe ăsta, l-aruncăm. Astea sunt niște chestii care ți le prinzi pe care, ți le prinzi de nu știu ce, da? O donație puternică! Avem aici un colo și salut colo, sunt Ciurcă Cristian și am 12 ani. Am trimis un colet în care se află un desen, o mini kendama, o donație puternică și niște ștampile, te las să descoperi. Q&A, Q&A-ul vineri. Mersi mult! Dincă Răzvan din Călăraș ne trimite ultimul pachet. Hai să vedem, domnule Dincă. Hai să vedem, aici avem niște zgârciuri și o chestie de asta, mersi. O carte, eu nu cu cărți. Avem aici niște ochelari. Avem o chestie de genul ăsta, o forfecuță. Avem aici o brichetă care merge. Găsești tu? Așa. Și salutare, Ștefane, mă numesc Răzvan și alături de un prietenul meu, Silviu, îți trimit acest pachet. Sper că o să-ți placă și o să îmi ții mașina cât mai repede. Mersi. Ultima scrisorică este de la Florin Moga, frate. De cât o scrisorică am avut de data asta? Hai să vedem ce este în ea.
Măi, frate, avem aici o felicitare. Un îngerat să te păzească, o îmbrățișare să te încălzească, un zâmbet să te facă fericită, o inimă să te facă iubită. Cum și Alexandra. Ce drăguț! Cea mai tare chestie de astăzi. Avem aici un leu, un Apple, un Colo, un YouTube și salut, Alexandru Bălan. Mă numesc Florin Moga, am 16 ani și îmi plac postările tale. Sper că ai înțeles ce am scris și succes în continuare cu YouTube-ul. Am scris cel puțin așa ca să-ți fie și ție... dar de fapt nu am înțeles ce vrei să spui acolo. Da, că numai că vrea să scrie că scrie mic. În fine, am un canal de YouTube, dar nu-mi pasă de promot. Doar 32 de abonați, aș vrea o promovare pentru un însemnat nu știu ce, așa să ajungi la, sper să ajungi la 1 milion de abonați. Alexandru Bălan, Colo, de la Florin. Mersi! Băi, fraților, ce am atât cu coletele de astăzi, să-i tot ce am primit aici și bineînțeles că tot ce mai am aici de aruncat o grămadă de chestii și le-am mai dus încă așa. Am primit niște chestii super tare, o grămadă de bani, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kendame de data aceasta și multe alte lucruri. Vreau să vă spun un anunț foarte, foarte important. Să nu mai trimiteți lucruri de ce nu aveți nevoie, pentru că și eu la rândul meu, cum le aruncați voi sau mi le trimiteți mie, la rândul meu o să le arunc și eu. Astea sunt chestiile pe care le păstrez, dar multe lucruri am aruncat, pentru că nici nu am loc unde să le țin în casă și pe de altă parte nici nu prea am nevoie de ele în mare parte. Cred că o să le duc ce mai posibil la un ăsta de copii, cum a venit, care au nevoie, frate, de jucările sau chestii de genul, că eu, na. Sper că mi-ați înțeles mesajul, no hate și noi o să ne vedem pe data viitoare. Dacă vreți să trimiți un colet, știi ce ai de făcut? Oficiul poștal numărul 77, căsuța poștală numărul 15, București, sector 3, Bălan Alexandru Ionel. Ai înțeles? Ne vedem pe data viitoare. Pa!